Bună seara și bine ați revenit cu Dora Prof. Alain cu probleme de matematică la geometrie. Și după algebra. Facem și geometrie și algebra? Da, așa au spus. Facem două probleme de la test. După care algebra. După care vor algebra. Tu vrei algebra? Da, okay, da? Ai test mâine, la ce ai? La geometrie. Așa. Hai, bun. Geometrie facem. Mihaela, vreau să-ți notezi da. Ce facem treaba asta, pe o hârtie, toate chestiunile importante, facem, da? Nu, la fiecare chestiune, ca la sfârșit să le putem scrie bun, toate da. Problemele, ca să nu mai... Da, domn profesor. Deci avem așa, între unghiul ABC care este isoscel. Între unghiul A. ABC isoscel. Da. AB egal cu AC și egal cu 25. AB. Egal cu AC. C egal cu 25 de centimetri. BC egal cu 40 centimetri. AD este înălțime. D aparține lui BC. D aparține lui BC. B aparține lui BC, nu? Da, iau la tine. B sau D? D. D aparține lui BC, domn profesor. D? D aparține lui BC. AD. Ai spus aici. A de înălțime, da, da și D aparține lui BC, da. În concluzie să se calculeze, AD egal cu cât și distanța de la B la AC. Distanța de la B la AC. AC, așa se scrie, da? Bun. Deci un triunghi isoscel în care se întâmplă că AB egal cu AC. Da, un triunghi isoscel, cum vă spuneam, pe cel mai ușor corect, este să iau BC-ul, duc perpendiculara pe mijloc, pentru triunghi isoscel nu ține și mediană și mediatoare de toate, deci perpendiculara pe mijloc, AU, și iată AB, respectiv AC. Bun. Una e de 25, dar 25 și 25 și asta 40, trebuie să-l dea mai mare. Totdeauna încercați să, să nu faceți ca mine acum, ci să vă uitați la dimensiuni ca să vă fie cât mai aproape de realitate, da? Dacă asta e de 40, trebuie să iau mult mai mare decât cele două laturi, da? Da. Așa. Și iată să spunem cam așa. Deci e vorba de A, B, A, B, C. Și de acolo? D, e locul unde pică înălțimea, dusă din aia, știu unde pică la mijloc. La mijloc. Ziar, deci, cum ai făcut? Deci asta este 25. Înseamnă că BD A de cât este de mare? Ziar. BD, la cât e BC? BC e 40. 40 de 20. Bravo, tu, da? 20, da? Și de ce la fel? Și de ce? Tot la fel. Și dacă n-ai prins cât dâul e mijloc AD, nu se mai ieși problema. Da, m-am prins cât dâul e la mijloc. Și AC 25. Da, și 25. Și după aia AD am calculat din teorema lui Pitagora, în triunghiul AD. Da. Deci, în triunghiul AD, avem că măsura unghiului D de 90 de grade. La 90 de grade și BD de 90 BD de 20 centimetri. Da. Păi ai știut, mă, că n-ai știut să zici 20. Și la că 25 centimetri. Dacă ai zis sau nu ai zis. Dar la asta te întrebăm, că văd că n-ai zis aici că e 20 când te-a întrebat domn profesor. Și dacă ne-ai spus, nu e scris acolo, nu, degeaba spui aici. Exact. Ce nu te-ai prins? Hai să spun picioare. Nu te-ai prins că înălțimea într-un triunghi isoscel pică la mijloc. N-ai prins mijlocului BD, BC și atunci n-ai putut porni pe lucrurile. Și cum ai făcut-o dacă n-ai putut-o porni? Nu, da, am scris că e 20 și 25. Ai scris? Da! Sunt tot așa pe teorema lui Pitagora am scris. Da, repet. Cum de l-ai dus pe D la mijloc? Ce motive ai avut? Că într-un triunghi isoscel, înălțime și mediană și bisectoare și de toate. Scris acolo? Da, poate. Bine.
În condițiile astea, AD de acolo, cu cine este egal? AD egal cu A cu pătrat. AD pătrat egal cu... Așa, AD pătrat este egal cu... Nu. D cu pătrat. Deci, egal cu... De ce pătrat? Așa o scris, nu? De ce pătrat? Da, plus... Sau cum ai făcut? Da, plus A cu pătrat. Plus A ce pătrat. Păi, nu prea adevărat. Domnul ăsta, pot să zic eu? Așa ai scris? Pot să zic eu? Da. Păi, A ce pătrat. Ipotenuză la pătrat. Ipotenuză. Eu am zis A de pătrat, că am crezut că mergi pe... A de pătrat egal cu AC pătrat minus de ce pătrat. Dar dacă tu n-ai mers așa, trebuia să pleci de la AC pătrat. Ipotenuza la pătrat este egal cu? Cu D cu pătrat. De ce pătrat? Plus A de pătrat. Plus A de pătrat. Și acum echivalent, înlocuim astea. 25 pătrat. 25 pătrat. Egal cu 20 la pătrat. 20 la pătrat și plus A de pătrat. A de pătrat. Echivalent, te rog. Hai. Acolo 625. 25 ori 25. 625 la 400 plus A de. Plus A de pătrat. A de pătrat, de unde A de pătrat. Este egal cu 625 minus 400. Care este egal cu... 225. Egal cu 15. Și tu cât ai scris odată? 20, nu? Când te-am întrebat mai înainte. Da. Dar cum de ce-o dat? 20. Din ce calcul să-ți iese 20? 15. Sau te-a scris acolo? Da, vă zic eu cum a făcut. A scris A de la pătrat, teorema înălțimii a scris-o. A zis mai înainte. Da, teorema înălțimii. Între unghiul isoscel. A de pătrat egal cu cine? BD ori de ce? Dar într-un triunghi dreptunghic, măi. Da. Într-un triunghi dreptunghic. Dar ăla e doar triunghi isoscel. Și ai zis că A de egal cu 20 ori 20, face 400 acolo cât ai zis, tu și 20. Din pătrat, A de 20. N-ar ce căuta teorema. N-ar ce căuta teorema înălțimii decât într-un triunghi dreptunghic. Acolo e povestea. Deci, așa trebuia făcut. Ăsta e motivul. Deci, faptul că ai folosit teorema înălțimii, taie tot, nu se ia. Și acum, distanța de la B la AC. Distanța de la B la AC. La AC. Cine este AC? Perpendiculară. Din B, din vârful B, pe dreapta AC. Da. Și unde picioarele asta? Tot la mijloc. Nu e adevărat. Păi, ca să pici la mijloc, ar trebui ca triunghiul cu vârful în B, trebuie să fie isoscel. Adică BA să fie egal cu BC. Și nu e adevărat. Și ultim, una e de 40 și asta e de 25. Nu știu unde pic. O ducem pe BC plan. Facem un din 90 de grade. Facem un din 90 de grade. Facem un din 90 de grade. Nu știu sigur dacă am o șansă, pentru că nu știu dacă am respectat măsurile astea. Corect. Deci, neștiind că asta e de 40. Și n-ai măsurat-o pe asta de 20 și 5. 5. Atunci nu ai siguranța că din figura ta poate stai unghi obtuz. Poate pică în afară. Ce știu eu. Deci perpendiculara din B dusă nu mi oferă o șansă de lucru. Miruna, aici cum ai gândit? Nu a făcut. Păi... O dus pe perpendiculara și nu mai. Și pentru că nu mai avea timp, o trecut la următoarea problemă și nu mai făcut-o pe BB prim. Nu mai aflat-o pe BB prim. Nu puteam gândi area pe două căi. Dar distanța de la B la A. Păi sigur. Area este egal cu baza, ori înălțimea, habar n-am unde pic, nici mă interesează. Supra 2. Egală cu area baza, ori înălțimea care ai aflat-o. Deci area văzută din două perspective, din două puncte de vedere. Da. Deci area triunghiului ABC este odată egal cu BC ori ABC
supra 2, de ce ori AD supra 2? Și egal cu 40 ori 15 Alo. Supra de. Da? Eu sunt într-o lecție de matematică. Dacă vreți să mă întrebați ceva de agricultură, nu pot răspunde acum. Uite. Altă dată, da. Deci baza e 40. Ori 20. Ori 15. Ori 15 pe 2, da. Da. Deci 40 ori 15. Egal cu 40 ori 15 supra 2. Și egal pe de altă parte și cu AC. AC ori BB prim, habar n-am unde pică. Da. Ori B. B prim, supra 2. Da? Da. Și egal mai departe, pot să spun AC, ori știu că e 25. Da. 25 ori BB prim. BB prim. B2. Supra 2. Și ușor era. Și echivalent cu? Iau numai rezultatul ăsta de aici, asta și cu asta. Și bine, au aceeași viitor. 300. De ce 300? Da. Pentru că se simplifică și dă 20 cu 15. Adică 20 cu 40 cu 20. 40 ori 15. Scriu așa. Așa. Bine. 40 ori 15 egal cu 25 ori BB prim. Corect. Printr-un 5 simplificăm. Și acolo 2, ce vine 5, 5 și acolo 3. Da. Iar printr-un 5, 5 ăsta are. Cu 40, 8. 8 ori 3, 24. BB prim. Egal cu 24. Egal cu 24, termen. Care este tocmai distanța de la B la AC. AC. Nu ar putea face și altfel? Nu. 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 Aici e numai ideea asta. Deci este area văzută prin două metode. Că nu știu unde pică. Eu ce am spus mai devreme? Nu știu ce, dacă a respectat înălțimile, dimensiunile și nu mă ajută. Nu mă ajută în condiția asta. Că pică undeva. Nu mai spui că e atâta, o treime, două treime, n-am nimic, nici o informație. Deci nu putem să mergem pe că e ortocentru acolo, că e două înălțimi cu ortocentru. Dar nu mă ajută cu nimic. Nu mă ajută cu nimic. Concurența înălțimilor, pe nimic. Nimic. Okay. Deci area văzută prin două metode. Area văzută. Asta e. Deci o area, deodată, te-o spus, află în înălțimea. Cum? Să notăm asta. Să notați asta undeva? Da, pentru sinteză. Pentru sinteză. Așa. Aria, asta. La problemă, de aici, aria... Area triunghiului văzută din, din două puncte de vedere, cu baze diferite. Area triunghiului văzută din două perspective. Adică, pe baze, în paranteze, pe baze diferite. Pe laturi diferite. O dată pe latura BC și pe urmă pe AC. Asta e, n-au făcut punctul ăsta. Restul, ADN ai întâmpinat dificultăți? Nu? Decât acolo, puțin la punctul A. La 1 A. Adică, au fost ceva de calcul acolo, deci nu a fost nimic cu dificultate. Hai să facem și problema 3. A la A încăi. 2. Tu pe 2 vrei să o facem? Nu, ziceam... De la testul 2, da. Problema 3. Deci același triunghi isoscel, același AB egal cu AC și egal cu 15, mai te scrie că AD nu și... Nu mai e același. Un pic. Mai te scrie AD și BE sunt înălțimi. Și atunci îi dă să calculezi AD și BE-ul. AD... Cu același primitul. AD... Și BE-ul. AD egal cu... Cu cine o dă, că am zis? Nu, AD s-o calculăm. Da. Și BE s-o calculăm. Zice că sunt înălțimi. Amândouă. Nu mai zice distanța de la, știți? Zice BE, e tot înălțimile. Calculați voi înălțimile. Calculați înălțimile. Da, așa avem AB egal cu AC și egal cu 15. Sus, sus, domnul. AB egal cu AC și egal cu 15. Și BC 18, e cea mai mică. Uh-huh. Și restul zice că sunt două înălțimi. Din, A din A și, și din B. Și din B. Și după același înseamnă că e la fel să calculau. Tot aria văzută din două... Anca, ce ai făcut aici? Cât ți-o dat? Doar AD-ul. AD-ul cât ți-a dat? Nu mai știu, 12 sau ceva. 12 sau ceva. Hai să vedem, o repede facem. Rezultat, 12 sau ceva. Deci un triunghi isoscel. Exact, nici eu nu ține aminte. Deci 15 și 18. Asta un pic mai mare, da, de 18. 18 și aia la altul de 15. Da, 18. Deci ridic perpendiculară tot de parte, nu?
Da. Tot așa zice? Da, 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 tot A, D, da. Așa, de 15 să fie. Un pic mai mic decât BC-ul. Așa, o punem până aici. Așa, A, B, C. A, B, C. Și avem, deci, 15 A, B, A, C. 15 A, B, A, C. Și 15. Da? Uh-huh. Asta 18, deci 9. 99. Și atunci AD-ul cât dădea Ancuța? AD? Da. B, E-ul de unde? Cum? B, E-ul. B, E-ul zice că e înălțime și ea. Deci înălțimea din B. Teorema lui Pitagora între ce la B, D. Lasă-o pe Anca, e da. A ei. Da. Exact. Mai. Deci cât vine? AD pătrat. AD pătrat egal cu 15 la a doua. Ce? Minus. Anca. Dacă zic deodată cateta, egal cu ipotenuza la pătrat, minus cealaltă cateta la pătrat. Dacă ziceți, tot acolo ajungeți până la final. Ipotenuza la pătrat, egal cu cateta, s-a pus cateta. Că, deci egal cu 15 la pătrat, minus 9 și face 225. Minus 81. Care înseamnă 4. 8, 144. 144, da? Da. 12. Radical din... Da, 12. AD, deci AD-ul va fi egal cu radical 144 și egal cu 12. Da, și acum, iar BE-ul s-o ducem în înălțime. Nici nu le duc. 12, da? Nici nu mă interesează. Că asta. Sunt înălțime. Da, sigur că da. Deci punem area triunghiului A... ABC, ABC, egal cu baza BC, ori înălțimea, ori AD, pe 2. Pe de altă parte, tot area aceea poate să fie egal mai departe cu AB, AB, ori înălțimea din C, da? CC prim, pe 2. În care spune că CC prim e perpendiculară pe AB. Adică înălțimea. Da. Și echivale, și egal, dar înălțimea duse din C și din ăsta altul sunt egale. Da. Deci din vârful C sunt egale. Eu, da, dacă am aflat-o pe CC prim, o să o știu și pe BB prim. Da? Dacă asta e CC prim, să zic, și BB prim... BE. BE, poftim, da. BE. Și cine? CD. Și CC prim nodă. Nodă. Ce de? Dar ce spun dacă înălțim? Deci AD și BE, cum? Înălțim. AD și BE, a. Înălțim. Nu o cere pe cealaltă, nu. Că este egală. Exact. Că înălțime mai sunt una, da. Una din ele. Deci egal cu AC, poftim ca să fie exact aici, AE, AC, pardon, ori BE. Ori BE. Pe doi. Aici aș spune că B e perpendicular, da? B e perpendicular pe AC. AC, ca să fie clar că nu se înălțim. Da. Și înlocuim BC, o știm. Și acum iau pe asta de aici, egalitatea, să zic echivalentă cu? 18. 18 ori. Ori 12. Ori AD știută 12. Da. Pe 2. Este egal cu AC. AC 15. Ori BE, ca nu știu. Pe 2. Deci observăm că avem același lucru. 18 ori 12, echivalent cu ascunde cu 18 ori 12, este egal cu 15. 15 ori BE. Zicăm printr-un 3. Iată, aici rămâne 5 și aici 6. Uh-huh. 7 ori 12, 72. 7, și atunci BE deodată. Da. BE egal cu 72. P5. Da? 72 pe 5. Asta e. Asta este aceeași poveste. O pus-o aria pe două căi. Exact. Pe două. Și restul a fost simplu. Anca, ai mei, vrei să mai facem ceva din testul tău? Zi. Unde mai ai întâmplat? Problema 4 n-ai făcut-o deloc? Vrei să o facem? Să vezi unde... Hai să vedem. A, B, C, D, trapezi dreptunghi. Deci avem problema 4 aici, da? 4. A, B, C, D, trapez dreptunghi. A, B, C, D, trapez
măsura unghiului A egală cu măsura unghiului D și egală cu 90. Egal cu măsura lui D și egală cu 90 de grade. Măsura unghiului B egal cu 45. Măsura lui? B. B. Egal cu 45. 45 de grade, da. AB egal cu 16. AB egal cu 16. CD egal cu 10. În concluzie, să aflăm cât este, să se determine AD, BC și BD. Și BD. Da? Să ștergem cu cealaltă repede. O să desenăm repede un trapez. Nu știu cum vă dați. Ce faci? Ai grijă să nu cade. Asta ne mai trebuie. Am terminat cu toată activitatea, dacă nu știi de toată. Da, am înțeles. Hello. Așa. Deci ce urmărim? Un trapez, ne spunem problemă, să avem un trapez dreptunghic. Da. A. Nu, A, B e mai mare. A, B e mai mare. Atunci A, B, C și D, da? Da. Măsura lui B e 45. A lui B e 45. AB 16. AB 16. CD este 10. Și gata, să aflăm ce loc. Cum ai gândit aici? Am dus ceva din ce. Da, Anca, ok. Anca, dar nu a făcut, o zis că n-a făcut. Nu ai făcut nimic. Miruna? Am dus ceva din ce. Aveam 90 grade acolo. Da. Deci să obținem dreptunghi. Adică A ce prim? Ce prim, da. A ce prim e de 10. Da. Și atunci asta este, asta eu știi la frida, adică cât este de 6. De 6, da, corect. Bine, 6. Dacă ăsta e de 45, cât este stradii? Tot de 45. Tot de 45. Și ăla e 6. Cine mai este așa ce prim pe el devine isoscel. Nu, ce prim e 6. Și asta este tot de 6. Deci AD e de 6. AD de 6. Și am aflat -o. AD e de 6 cm. Între unghiuri, puteți să lăsați pe CB hartelele. Mai trebuie BC. Și BD-ul aflăm prin... Întâi BC-ul, repede, BC? BC, teorema catetei? Da. Dar, urmă. Nu, teorema... Nu, Pitagora. Pitagora. De ce pronunță? Există teorema catetei. Tu arunci niște lucruri care n-au legătură. Teorema catetei înseamnă că e vorba de un triunghi. Dreptunghic. Și s-a dus înălțimea din vârful A, în unghiul drept. Și atunci, o catetă la pătrat... egal cu ăsta... Cu produsul dintre ipotenuză și proiecția ei pe ipotenuză. Da, dar nu cuvintele mă interesează. Ci mă interesează să reții ideea de formula aceea. Deci asta la pătrat, egal cu toată ipotenuza, ori proiecția ei. Într-un triunghi dreptunghic. Tu crezi cateta, teorema catetei, asta a aruncat-o fără să analizezi cu atenție. Dacă ar fi fost dusă din ce? O perpendiculară. Adică triunghiul fiind dreptunghic în C', duci înălțimea și atunci teorema catetei, dar n-ar ce căuta ipotenuza. Deci, pur și simplu, dacă știi niște rezultate, nu faci plus de ele, că acolo te afli cu teorema catetei. Ce teorema ai fi? Teorema lui Pitagora. Ipotenuza la pătrat. Da? Deci, BC la pătrat. Este da, egal cu C prim B pătrat. C prim B la pătrat. Plus C prim pătrat. C prim pătrat. Echivalent cu? B cu pătrat este egal cu 6 la pătrat. 36. 36 plus 36. Plus 36. Că tot 6 este și acolo. Da. Fac 72. De unde BC simplu va fi egal cu radical din 72. Care înseamnă? 16/3. Ia să vedem. 16/3. Radical din 2 ori 36. De 2 ori câte 36. Da. Și 36 este? 6 radical din 2. 6 radical din 2.
Deci BC este 6 radical din 2. Iată, dăm și răspuns aici. 6 radical din 2. Și BD? BD? Cum ați dat pe BD? BD într-un dreptunghic. BDA, cunoaștem două catete. 6 și... Este ipotenuza triunghiul ADB. Corect. Deci în triunghiul ADB, deci se zice așa, în triunghiul ADB, în care știu că măsura lui A e egal cu 90 de grade, și cum am dedesubt AD egală cu 6, iar AB egală cu 16, rezultă că teorema Pitagorei, da, DB pătrat este egal cu AD pătrat plus AB pătrat, și echivalent poate spune că DB, AD vorbește, DB pătrat. DB pătrat este egal cu 36 la pătrat. 36 plus 256. 256 și egal cu, cât face aici? 292. De unde DB simplu? Radical din 292. Radical din 292. Care înseamnă 16. Trebuie să-l descompui dacă... Da. Trebuie să-l descompui ca să vezi cum se scrie. Că dacă nu-l descompui, un pic vă scade. Sigur că dacă suntem la radical, suntem la sau 7, deci trebuie să ai forma cât mai... Deci 292 descompune, merge prin 2, 146. 46, iar prin 2, 73. Nu mai ce face. Nu. Din ce motiv? Că se pare că e număr prim. Uh-huh. Nu mai există nimic. Cât ori? Cât fac 73? 2 radical din 73. Deci face radical din 2 la a doua. Ori 73 și înseamnă 2 radical din 73. Iată că am găsit și DB-ul egal cu 2 radical din 3. Ce a fost aici? De ce nu v-ați descurcat? 2 radical din 73, domnule. 2 radical din 73. De ce nu v-ați descurcat? Întâi și întâi trebuia văzut că aici triunghiul este dreptunghic, isoscel, având unghiul de 45, ăsta e de 45, deci catetele. Era simplu, tare. Simplu, da. Simplu. Și Pitagora aici, nu nimic, nicio dificultate. Da, niciun grad de dificultate. Nu, dar au fost primele, prima problemă a fost, domn profesor, punctul A și B, și a fost mult de calculat și de extras radicale. Și au fost 8 laturi. Și aici ei au pierdut... Ce 8 laturi? 8 puncte sau ce 8 laturi? Deci, într-un unghiul ABC măsura unghiul de A 90 de grade, deci era dreptunghic, AD era înălțime. Atunci, dacă AC egal cu 12, BC egal cu 20, calculați AB, AD, BD, CD. Toate dădeau aproape cu radical. Și trebuiau extrase și au pierdut timp. După aceea, la punctul B, BD egal cu 18, AD egal cu 24, calculați AB, BC, CD, AC, toate dădeau cu radical, trebuiau extrași, radical din 1008. Nici aici n-au motive. N-au motive. Deci au lucrat, au pierdut timp mulți. Dar asta înseamnă că avem dificultăți la descompunerea. Da, la radicali, exact. Da? Acolo. Descompunerea asta, care ți anunță repede, după ce ai scris compost de factori, ai făcut treaba aceea. Deci nu, nici ei nu se justifică. Și când s-au trezit, mai aveau 6 minute. Și când în 6 minute, e repede ce mai să mai fac. 6 minute trebuie. Da, nu... Da. Aici iarăși nu pentru că disimplu a fost simplu, n-au avut nicio... Dar ce spunea de ceva, nu știu ce. Eu am crezut că aici, la problema 3, e cu ceva. Se putea afla cu aceea, cu înălțimile, domn profesor. Nu, n-a avut nicio treabă. A fost alea pe două metode. Atâta nu putea să bagă teoremul ceva. Eu am crezut că așa, cu ceva. Eu am crezut, personal. Nu, ceva. Și era de un punct chestia asta, știți? Da, ei am vrut să vadă dacă își dau seama de aria prin două... Stând pe două laturi triunghiului, exact, da? Exact. Când pe una, când pe cealaltă. Cum a spus că modelii nu sunt în matematică, nu trebuie neapărat să mai aibă asemănătoare ca să știi să rezolvi. Noi am făcut însă. Noi am făcut împreună. Auzi, noi am făcut. Aici am făcut. Aria din două puncte de vedere am arătat. Am făcut asta. A fost o situație de aceea în care
era cateta 1, cateta 2. Da, asta da, pe cateta 2. 1, cateta 2, pe 2. Tot așa, de două perspective. Deci, trebuie să țineți cont de tot ce înseamnă asta. Oricum, deci, nu mai avea timp să gândească că ea era în cont, deci, să facă și am văzut așa ceva, pentru că, repet, noi ne-am întâlnit. A fost o situație de aceea când m-am arătat, a fost așa, măi, ați calculat voi într-un fel și v-a zis, ia să vedeți varianta cu area din două perspective, din două puncte de vedere. Da. Și a ieșit mult mai repede. Și asta cât crezi că e? 6? Cât crezi că i-a dus? Nu știu. Ei, deci nu ești cinstit, măi. Deci nu ai știu. Ai făcut problema 4? Da. Toată? Tot. Hai de. Deci a făcut problema 4, zice domn profesor, e exact ABCD trapezi dreptunghi. Nu e la fel. Nu e la fel? Nu, la 30 de grade, nu e la fel. Hai să vedem. ABCD trapezi dreptunghi. Nu e bine că facem că noi ne-am trezit. Hai să vedem. A fost simplu. Hai, gata, imediat facem. Unde a fost simplu? Să vă asoposim. ABCD trapezi dreptunghi. Deci, A... BCD, trapez dreptunghi. Trapez dreptunghi. AB paralel cu CD. AB paralel cu CD. AB egal cu 24. 24. CD egal cu 12. Măsura lui A egal cu 90. Egal cu măsura lui D, cred că nu. Nu, mai e măsura lui Ale, da, atât. E și măsura lui prinde ei. Dacă e dreptunghic, normal, dacă e dreptunghic, da. Da. Da, și măsura lui B egal cu 60. Măsura lui B egal cu? 60. 60 de grade. Să se determine BC, AD și BD. BC, AD și? BD. BD. Mi se pare ușor, așa. Haideți să vedem. Asta a stat Miruna, nu? Da, și-a luat. Un de 60 de grade. Da. A, B, C, D. A, B de 24, C, D de 12. 24. Ducem din C, C prim. C prim. Păi zi, Miruna, ai 12 și 12, vorbește. Da? 12 și 12. Da, și? Unde ai făcut-o? Cum ai făcut-o la dus aici? Eu? Da. Am dus înălțimea din ce, am obținut un dreptunghi, adică aici primul 12. Deci un dreptunghi aici, să zicem? Da. După aia am aplicat teorema lui Pitagora în triunghiul CC prin B. Da. Și ce știi în CC prin B? Știi doar pasta de 12 ani. Și mai știu că măsura unghiului... Asta e de 60 de grade. Da. Și așa, și? Atunci, măsura unghiului ce e de De 30. Și dacă e de 30, ce informație? Că ăsta, măsura, dacă un unghi este de 30 de grade, atunci a... Într-un triunghi dreptunghi. Mai când un triunghi dreptunghi e așa, măsura unghiului de 30 de grade, nu știu, m-am... Cateta care se opune unghiului 30 e jumătate din ipotenuză. Așa. Invers. Da. Ipotenuza este dublu catetei. Și atunci, dacă știi că C prin B este de 12, BC este 24 atunci. Așa pot? Da, 24. Da, 24 cm. Da, și acum teorema lui Pitagora. Din teorema lui Pitagora, am mai spus mai devreme. Acum iese, da. Da, CC prim, CC prim egal cu CB, pătrat minus BC prim pătrat. Așa, deci CC prim pătrat egal 576. 24 la pătrat minus 12 la pătrat și face 576 minus 144 și face egal cu cât vine aici? 432. Da? Da. Ce ce prim? Ce ce prim e radical din 432, da. Am descompus, evident, și mi-a dat... Cât? 216. Da. Merge prin 2, 216, iar prin 2... 108. 108. 54. 2, 54, iar prin 2... Și a 27. Nu,
27. Nu, nu, da, 27 prin 3. Ai 3 la 3. Și atunci e 2 la 4, radical din 2 la 4, ori 3 la 3. Și iese un 2 la 2, adică 4, ori radical din, iese și un 3 simplu de 3 12, la 4. 12, da? Radical din 3. Deci 4 ori 3, 12, radical din 3. Așa tot, dar nu adică. Da. 12 radical din 3. Și deci rezultă că și A de este tot la fel. Dacă ați aflat asta e tot, asta, deci lucrurile sunt radicale. Nu, nu aici nicio dificultate. Nu, atât, ca să știi că cartea te-a opus în 3. Hai să spunem, asta a fost singura chestie. Da. Hai să spunem că testul acesta s-a dus la un nivel destul de jos. Deci dacă altă dată au fost chestiuni mai pipărate, aici, domnul profesor v-a oferit ocazie să luați note mari. Da? Note destul de mari, pentru că nimic n-a fost dificil. Doar aria văzută, nu? Timpul și l-au gestionat prost. Da. Că timpul era suficient de mult. Este simplu, dacă știai viteză și la radical te descurci cu descompunerea acolo, n-ai motive să pierzi atâta. Care a fost prima problemă? De ce ai de advază? Nu, era una noi, adică tot. Da, mă doare inima și că... Și mi-a ea ce-o plâns, vă dați seama. Nu, o să mă plâns. Deci da. De supărare o plâns. O să mai ușor, e ușor, n-am avut timp să-l fac, n-am avut timp să-l fac. Nu, dar acest timp, iarăși... Gestionat în prost timp, da. Nu știu ce să-l ajută din timpul, nu știu la primul. Dar e enorm de mult, nejustificat de mult. Da, 20 minute o să la prima problemă. Da. Și ce am mai spus mai devreme? E injustie să te desparzi de problemă, că dacă ar fi fost dificilă și n-ai fi avut reacții, spui, băi, mă duc la altă problemă. Dar fiindcă ai avut reacții, știi ce să faci, ai pierdut timpul... Extragând radicale. Da, extragând radicale, ceea care erau foarte simple la urma urmei. Descompunerea rapidă prin 2 și prin 3, că doar asta s-a jucat exact, tot timpul. Exact. Și că ajungi la un număr prim, la un moment dat, și nu mai continui, aceste lucruri trebuie să le știi. Nu e alt fel, nu e alt mod de extrage radicalului. Că nu poți să extragi, nu a fost pătrat perfect ca să duci pe tehnica de extracție. Deci au fost 4 probleme, 3 le-au făcut și una... Care una? Aceea cu area prin 2 puncte? Da. Dar era un punct ăția. Am înțeles, nu? Păi ia 2. De ce? Pentru că a făcut și ea tot ca aia. Mai aveam, m-am trăvit pe stresul ăla și numai cât am văzut repede la jucea și m-am dus pe ea și m-am întors la mutarea problemă. Ai zis înălțime? Este... Am îndoiat cu toate aici. Dar unde stăva? Ați copiat sau? Nu, nu am copiat, îți dai seama că nu au făcut unul de la altul. I-au făcut toate celelalte probleme, numai cât asta... Dar n-aveai cum acolo? 6 minute, cât mai am? 6 minute, în momentul ăla s-a terminat. Mai avem două probleme. Și mai avea două probleme, în 6 minute s-a grăbit. Și trânghii soșcel l-a văzut de trânghii. Nu, asta înseamnă un lucru. Că nu ți-e limpede, că teorema înălțimii, teorema catetei, teorema pitagora, nu mai întâi în trânghii. Da, da. Știam asta. Ai voie. Mai voie să faci și chestii. Adică dacă știi asta, știi asta și faci comis greșeala... Știi asta și-o plâns de... Nu știa ce cu ea, domn profesor, că asta mea plânge de o pică. Da, păi... Adică recunoaște că a avut un moment de slăbiciune și plânge. Da. Trebuie să ai putere să spui așa, nu mă mai ajută nimic. Exact, plânge. Plânsul acela. Hai că sunt primul treabă. Așa i-am spus. Nu-ți mărești nota, nu ne e mic. Doar spui, fii atentă că ai chestia asta. Multă grijă la gestionarea timpului, pentru că aceasta era teza de lucrare de 10. De 10, da, dar a zis, a fost ușor, mami, n-am avut timp, a fost ușor, n-am avut timp, asta zicea, în continuu. A fost ușor, n-am avut timp. Și nici asta n-am avut timp, nu stă în picioare. Timpul a fost bine dat, numai că, adică problemele au fost bine gândite, ca să se încadreze în timp, numai că nu ai știut prima parte lălăit acolo. Da, dar niște numele de față, ce-o 3, 6 pe 5, sau... Dar cu ce 3, 6 pe 5? Mă faci curios, pur și. Haideți că vă zic. În triunghiul ABC, măsura lui A90? În triunghiul... ABC.
triunghiul ABC. Măsura lui A 90 de grade. Măsura lui A egal 90 de grade. AD perpendiculară pe BC. AD perpendiculară pe BC. Cu DA pașinie lui BC, bineînțeles. Da? Să înțelegi. Da. A. Dacă. Amic, dacă AC egal cu 12, BC egal cu 20. BC egal cu 20. Calculați. Atunci calculați. AB. AD. AB. Egal cu cine? AD. Egal cu BD. Cine? BD. Și CD. Și CD egal cu cine? De AB. Asta era la punctul A. Și la punctul B? Și la punctul B. Dacă BD egal cu 18. BD egal cu 18. AD egal cu 24. Calculați. Calculați AB, BC, CD, AC. Așa. Deci un triunghi dreptunghi. A, B, C. În care am AC de 12. BC 20. Sugeți perpendiculară. D. 24. AD. AD este de... Unde este? La B. Nu, AC zici 12 și BC 20. Atât. Și restul să le calculăm. Deci 12 și 20 asta, da? Mm-hmm. Păi repede AB este, nu? Da, AB pătrat egal cu prin Pitagora. Deci AB pătrat. Egal este cu, egal cu... Cu cine e egal la pătrat? Cu BC la pătrat. Vorbiți. BC pătrat minus AC la pătrat. Adi, iată și al mirul. Da? BC da. 20 la pătrat 400. 400. Minus 144. 144. Și egal cu cât vine? 256. 56, da. Care e pătrat perfect, sigur. Sigur, da. Și atunci AB este egal cu radical din 256. Și egal cu 16, da? Da. Deci l-am găsit pe ăsta de 16. Mai departe. AD-ul, cum găsim? AD-ul e CD ori... Mai întâi putem să-l aflăm pe CD, în ACB dreptunghic, din teorema, în teorema catetei, acela a doua e CB ori CD. Eu mai întâi așa am pornit să-l aflăm pe CD. Pe CD, da. Nu contează. A, bun. Deci AC pătrat. Da? Deci AC pătrat egal cu, aici putem vorbi teorema catetei, da? Chiar da. Să scrim acum, egal cu BC ori CD. CD. Echivalent cu AC, adică 144, egal cu BC, o știu, 20, ori CD. De unde CD? Egal cu 144 supra 20. 20. Aici facem simplificările. Da, aici... Aici... Cât? Domn profesor, da? Doi? Ce? Teorema catetei nu este AC pătrat egal cu CD ori CB. Ori CB. Ori CB. Dar el m-a scris BC. Ori CD. Ori CD. Și acolo trebuie CB. Da, ai spus... De ce acolo, domnule? BC, am zis bine. Am atât, e greu. Nu, mai e bine, măi. Ai, nu? Da. E bine. E bine. Dar ce vezi tu că nu e bine? Ce apreciu? Cosmin. Da? Ah, bă, da. Deci este... E da. Bine, nu? Da. Da. Și simplificăm prin 4. Face 4, 14 de 3 ori. 3, 6. 4, 6, 3, 6 pe 5. 5, așa e, da și mea. Trebuia să mă duc, sunt sigură, dar era facezat. De ce ciudat? Vă dată 36 pe 5, după aceea trebuie să le calculezi acum pe celălalt, vedeți? Stați să vedeți? Uite, am dat 36 pe... Și ce trebuie să afli acum? Pe DB, DB, nu? Pe AD. Sau pe AD. Sau pe AD. Sau pe AD. Adică cu D ori D. AD la pătrat, da. Egal cu AC la pătrat. Da? Eu aș zic că sunt așa, AD ori pe C, are pe două căi. A, iar are pe două căi. AD. Ori BC. Păi ia-i. Corect. AD ori BC. Da.
Da? Da. AD ori BC pe 2. Egal cateta 1 ori cateta 2, că am tot stiu invers. Da. AC ori AB pe 2. Echivalent cu. AD nu știm, presupun. AD nu știu. 2, 2, cum am treabă. AD ori BC, adică BC care ori e... 20. Ori 20. Egal este cu AC. Este care 12. Ori 16. Ori? 16. 16, da? 20 cu 12 se simplifică, sau mai exact 20 cu 16, că e mai... Da. Și vine 5 și 4. Da. Și atunci AD simplu. Egal cu 12 ori 4. 45. 48. Pe 5. Pe 5. Să nu se mai simplifică. Deci AD-ul ăsta, 48 pe 5. Și pe CD-ai aflat mai înainte, faci pe D pe prin diferență. Cum? Da? Dacă ați știut, ați aflat-o pe CD, da? Da. 36 pe 5. Dacă vedeți, vă cere și DB, o bănesc, nu? BD, da. BD, unde vă? Asta. Faci din CB toată, scați pe asta. Deci, BD egal cu 20 minus CD, care e acolo, 36 pe 5. Și egal cu 100 minus 36, îți face 100 minus 36, 44, nu? Nu, 60. 64, 64 pe 5. 64 pe 5? Și trebuie să-l lași pe 5. Așa. Sigur. Așa și BD. Da, da. Și BD, dar n-am aflat. L-am aflat. Ba da, dar BD nu mai puteam să calculăm ca teorema lui Pitagora. Că dacă ai aflat-o prin diferență, mai de ce să pierzi timp? Păi tu, ce te frământă să nu treci prin Pitagora? Când ai pe BD, înseamnă din ce B toată, scazi pe CD. Da, ai simt. Și că, păi, dar cauți să te complici. Și la B, iar la fel. La calculat, deci, nu, chiar nejustificat este... Nu, aș vrea să fac la o făcut mai cu calculăm mult. Nu s-a dus prin aria cu două căi, că nu știu uite, dacă ar fi știut. Păi, da. Ne-am arătat atunci când ați lucrat așa, la alta seară, într-o de zile astea. Duminică, cateta 1, cateta 2 pe 2, așa. Am pus-o între unghiile. Și am făcut-o noi și cu varianta, cu Pitagora, cum făcut ei printre unghiile tunghic, exact aceeași problemă a fost. Și am întors în vedeți mai repede. Și sigur că cele două. Da, asta am făcut-o. V-am arătat. Deci e recent, de fapt. Da. Asta e, domn profesor. Mai învață o lecție. Da. La matematică trebuie să ai... o perspectivă foarte bună asupra lucrării respective. Deci când te apuci... O zis că de acum te apucă cu problema ultima. Da. Nu neapărat ultima. Nu e strategia. Și prima o las. Da, nu e o strategie. Și prima o las la sfârșit. 4, 3, 2, 1. Poate să fie ultima mai dificilă. Și chiar când te prinzi în problemă. Te apuci cu cea la care ai priza cea mai rapidă. Pleci, vezi că... Nu, 48. Poți să oprești. Oprește.